Ia să vedem noi cine este pe aici online. Ta-da-da-dăm. Nu este nimeni în direct. Aha, deci ai văzut? Așa este. Sweetie, auzi. Avem o vizualizare în direct, dar nu știm cine este. Cadina. Sweetie, come here. Come, baby. Who see you now? You are online. Sweetie. Cine este pe aici? Așa? Ești în direct? Aoleu, mi-am... Deci așa. Găsit. Că am căutat statusul ăsta, firare să fie. În românește este stare. Doamne, cât am mai apărut pe Facebook-ul ăsta, că de pleznește... ce ai făcut, mă, nene, mă? Ce? Ce? Doamne. Bună, Andreea! Ia taci, dragă, din gură că sunt aici, online. Și tu. Hai, vine aici la mamă, vine acolo. Vine aici. Sus, hai aici, come on. Come on, baby. Come. Sweetie. Ei! Scandala Joico, care-i faza? Ce vrei? The ball? You want the ball? Yeah? Ok. Ui. Bună, Andreea, ce faci? Stai că mă cer cu cățelușa, că vrea mingea și a pierdut mingea pe sub canapea pe aici. Ia, dragă, mingea, ia. Ui. Aulu. E fetiță, da, nu mă lasă în pace. Sweetie. Nu, mami, nu mai băga pe sub canapea, de ce ești rea? Sweetie. Așa ceva n-am putut să văd. Fă! Fă, te bat, fă grosul. Fă-te omor, fă. Grația mea. Aoleu, lume bună. Unde-i băgată, mă, mami? E pleacă, fată, de aici cu mingea ta, hai, stai, oglinda! Sweetie, dacă îmi spargi oglinda, ne spărăm. Da, vrea și ea pe Facebook, Andreea. Da, iubita, știu că ești un băiețel să străiască. Super. Nu mai fac copii, ne? Poate anul ăsta o pun și o de plămădeală. Acum în iunie botez și eu un băiețel. Ay, gracias, Karim. ¿Qué dices? ¿Todo bien? Oh, iubita mea. Bună, Nuțu. Lucian Ion. Dar cine ești, Lucian Ion? Că nu știu cine ești. Lucian Ion. Seamăn cu cine mă laudă.
Nu, dragă, că avem nășic. Stai liniștit. Ce-ai făcut, mă, nene, mă? Ioane, de cine ești? Ne supărăm. Ia, tu, mucles. Păi nu-i așa? Dar tu cine ești? Că nu te cunosc de undeva? Chiar mă fac curioasă. Diliule, zi. Nici baterii nu mai am din cauza fata aici. Marinico, ce zici că faci? De-abia ajut să vin acasă. Vreau căsică la mine. Sweetie, what's the matter? Take the ball. Go. Take your ball and go. Huh? Poți să-i mingiuța? Hai, ia-o! Da, baby. Da, stează foarte bine, mersi. Am un Shih Tzu. Doar ce am postat pe Facebook. O splendoare de fetiță. Vrea minge, e disperată după minge. Asta trebuia să fie băiat, Doamne! Ia, gata. Hai la mami, vine aici. Come up, come. Come up, come on. Come on, baby. Sit, sus, graso, sus. Ia. Sfărăilul meu. Grațiul meu, grație. Superbă, da. Toată ziua cu mingea în gură, uite-te și tu la ea. Oh, gagiule, ce zici, gagiule? Dar abia am găsit și eu programul ăsta, că i-a zis gagiu, zi repede cum se numește. Îți place ce cățeluș am, sweetie? Gagiule! Ce face Anișoara? O pup? Ia uite-o. Grosă, meu, grosă, grosă. Da, e superbă. Sweetie, te-am făcut de ruj, mama. Da, băiețoica mea, da. Ia uite, cine ești? Uite-te, mama, ia uite, fată. Oh, say hi. Hi, everybody, hi. Yes. Păi se uită că este obișnuită cu camera, dragă. Stă la poze, stă la filmări, îi place. Fă, de-abia așa să te văd nebunul. Hai, poate te... Pleacă și tu mai târziu la Buzău. Să-mi bag puncte. Marinică, ai auzit? Mulțumesc frumos. Sweetie. Oh, pe bune. Hai, mă, mami, mă, lasă-mă. Iar a pierdut fata mea mingea. Doamne, iartă să mă dau, să motor pe jos. Uf. Stai că ți-o dă, mami, stai. Hai, ia mingea, hai. Take the ball.